Super paia aia anul ăsta. Ei, super. Perfect. Fantastic. Ei, e beton. Ce te faci, Lele Marie? Hai, bă, de Alexandru, dă să ne apucăm de lucru, că e sâmbătă. Nu, mai Marine, n-am eu chef azi. Azi am chef de o parmegiană. Hai, Marine, acasă să facem o parmegiană de melanțani. Dar, n-ai spus că îți faci și ravioli, nu de cu salată panțanela? Ravioli și panțanela facem mâine, că e duminică. Dar azi facem parmejana de melanțani. Înțelegi, mai Marin? Parmejanul e de făcut așa. Punem tot straturi. Punem o leac de sos, pe urmă bănătă, deasupra mozzarella și cel mai important trebuie să punem de asta. Parmezan? Parmezan. Poți să adaugi brânză de oaie. Ei, poți să adaugi și brânză de capră. Cum spunea băietul acela? Poți să-i adaugi de tete. Cine, camerzan? Camerzan.